Am căutat iubirea ca pe o cetate sfântă, ca pe un cer de cântec în lumea de dureri. Am dat năvală în lume spre tot ce ochiul încântă. Și am întâlnit durerea, dar cerul nicăieri. Am căutat iubirea ca patrie voimoasă, ca pe un pământ edenic de pace troienit, să spun odată clipei: rămâi, ești prea frumoasă. Și-am străbătut pământul, dar pace n-am găsit. Am căutat iubirea ca pe un cer al firii. Și-am vrut să ies în cale cu ramuri de finic, să sorb din cupa lumii nectarul fericirii. Și-am spart în țândări cupa, căci n-am găsit nimic. Am căutat zadarnic, dar într-o primăvară am întâlnit în cale deodată un drumeț. Pe umerii lui trunici purta o grea povară, o sarcină de zdrențe și cioburi fără preț. Trecea pe o cărăruie întâmpinând batjocuri, lăsând să-i rupă câinii din haină câte un fald. Urca pe colț de stâncă și în urma lui, pe alocuri, vedeai pe piatra rece sclipiri de sânge cald. Și totuși în privire avea un cer de taină cum n-am văzut în lume în ochii nimănui. Și-am vrut să-i smulg povara, dar am căzut cu spaimă, căci mult prea grea era povara lui. M-am ridicat de grabă și l-am ajuns din urmă să aflu ce comoară în sarcină a strâns. Dar am simțit că viața-i cade un prăpăd securmă, când m-a privit prin zdrențe cu tremurat de plâns. Căci se vedea în comoară un clocot ca de cloacă, un clocotit de drojdii, un scumec de scursuri. Tot ce-i murdar și putred în lumea asta întreagă vuia strivind grumazul sărmanei lui făpturi. Dar unde duci, străine, povara ta ciudată, povare de o sundă sub care atâtea pleci? Am întrebat drumețul. Și el mi-a spus în șoaptă, spre apele uitării, ca s-o arunci pe veci. Dar tu, vorbi străinul, urcând încet privirea, dar tu pe cine cauți înnourat și crunt? Eu, am șoptit în silă, eu, căutam iubirea. Iubirea, fu răspunsul străinului. Eu sunt.